Îți place că sar? Da. Hai să prindă toate lăcuste pentru fetița lui, da? Bucată. Uite una acolo. Una. Ah! Ce m-a păcălit. Ah! Ce m-a păcălit, nu. Ah! Iarăși m-a păcălit. Dai, domne. Să prindă în lăcuste. Nu. Ia uite ce lăcustă mare avem noi. Nu. Nu. Gata, am prins-o. Hai să o vezi. Ești pregătită? Ia. Ia. Uite-te aici, la mine, mine. Aici e umedă, iarba, pupică. Trebuie să te ia de pe sus. Să nu ne udăm la piciorușe. Mai prinde lăcuste? Îți plac lăcustele? Pe drum, pe cal, copiii lui tati. Mama. Da. Ce vrei? Gata, te duci jos tot. Trebuie să te isterizezi, iubire. Hai. Vrei la mami? Uite câte lăcuste, ia uite. Ce sare, vezi? Sunt multe, suntem înconjurați de lăcuste.